Prima dată când Ruth a văzut-o, a crezut că pădurea însăși o născuse. Desculță, cu părul încălcit ca ramurile, pielea murdară, fata călărea încet printre copaci, așezară pe spatele unui cal pictat, atât de calm încât părea sculptat în piatră. Era după amiaza târziu, iar Ruth tocmai terminase de tăiat lemne în spatele cabanei sale când liniștea s-a rupt. Copila a auzit storetul ușor al calului și pocnitura crengilor. Se întoarse, cu toporul încă în mână, și acolo erau. Fata, de cel mult 10 ani, cu picioarele înfășurate în jurul burții armăsarului. Fără șa, fără frâu, doar instinctul pur. Ruth strigă, fără să se aștepte la un răspuns. Te-ai rătăcit? Copila cliz. Fără temă, fără salut, doar cu privirea aceea neîntreruptă, largă și ciudată, de parcă nu știa cum ar trebui să sune vocea unui om. Unde e familia ta?" întrebă Ruth bălând, coborând toporul lângă ea. Calul lovi odată cu copita în pământ, apoi rămase nemișcat. Fata alunecă încet și cu îndemânare, ca și cum ar fi făcut-o de sute de ori. Se uită la cabană, apoi din nou la Ruth. Nu aparțin nimănui," spuse ea. Vocea era răgușită, dar clară, de parcă nu ar fi fost folosită de luni de zile, poate de ani. Ruth făcu un pas înainte, cu inima deja îndurerată în acel mod periculos. Durerea pe care crezuse că o pierise când febra îi luase băiețelul și râul îi luase soțul. "Ți-e foame?" o întrebă. Fata nu răspunse. Trecu pe lângă Ruth și se așeză pe veranda cabanei, cu spatele la perete, cu genunchii la piept, ca și cum ar fi fost locul în care aparținuse dintotdeauna. Calul rămase în apropiere, stând de pază. În acea noapte, Ruth nu încuie ușa. Lăsă o pătură pe verandă și o farfurie cu pâine de porumb pe treaptă. Fata nu se atinse de niciuna dintre ele. Dar a doua zi dimineață, farfuria era goală, iar fata era ghemuită, cu pătura strânsă la piept, ca și cum ar fi fost a ei dintotdeauna. Calul nu părăsi curtea. Ruth nu a mai întrebat-o de unde venea. A continuat să pună farfurii și pături, pentru că unele lucruri, precum foamea, tăcerea și tristețea, nu au nevoie de nume pentru a fi înțelese. În a treia zi, fata a început să deseneze forme în pământul din spatele cabanei. Ruth a uitat și a văzut că nu erau litere, ci curbe ciudate, săgeți, puncte aranjate ca niște hărți pe care nimeni nu le desenase. Fata nu mai spusese niciun cuvânt de când nu aparțin nimănui. Dar Ruth observa felul în care ochii ei scrutau copacul înainte de fiecare mișcare, felul în care se oprea când vântul se schimba. Calul, care nu era niciodată legat, stătea în apropiere, păscând, dar alert. Ruth încerca să se comporte ca și cum nu ar fi privit, deci fiecare mișcare a ei, tăierea lemnelor, mulsul caprei, îngrijirea grădinii, era concentrată în jurul fetei. Uneori o surprindea pe copilul privind-o înapoi, nu cu temă, nici măcar cu curiozitate, ci doar așteptând. În a patra dimineață, Ruth s-a trezit cu urme de copite care duceau în afara curții. Panica a cuprins-o și a pus cizmele și a alergat la marginea pădurii, cu inima bătând cu putere. Dar apoi a văzut calul stând nemișcat în poiană, fata din nou călare, cu brațele ridicate spre cer, ca și cum ar fi ascultat ceva ce Ruth nu putea auzi. Și în jurul ei, abia vizibile dacă nu te uitai atent, erau grămezi de pietre mici aranjate în cerc, simboluri sau avertismente. "Ce faci?" strigă Ruth, încercând să stăpânească tremurul din voce. Fata se întoarse calmă, ca întotdeauna. "Avem nevoie ca ei să mă vadă," spuse ea. Apoi descălecă și trecu pe lângă Ruth, intrând în cabană ca și cum ar fi fost a ei. În acea noapte, Ruth nu putu dormi. Ceva în felul în care fata spusese asta o îngrozise. Aprinse o lanternă și ieși afară. Cercul de pietre era încă acolo, dar lângă el, zgâriat în pământ cu un băț sau poate cu un cui, erau 4 simboluri pe care Ruth nu le recunoștea, urmate de desenul grosolan al unei pene. În zor, ea întrebă în cele din urmă, "Cine te învăța să călărești?" Fata ridică privirea de pe treptele verandei și șopti, "Prima mea mamă." Era prima dată când Ruth auzea durere în vocea ei, genul de durere pe care o porți mult timp după rănire. Ruth se așeză lângă ea în pământ, fără să mai întrebe nimic. Asculta doar respirația calului, vântul care se schimba. Era o poveste aici, una îngropată adânc,
pe jumătate sălbatică, care găsea încet drumul înapoi către Limgaj. 2 nopți mai târziu, Ruth cărăgăleze la fântână, când calul scoase un sunet brusc, joasă, uinie. Nu era speriat, nu era surprins, doar conștient. Fata stătea nemișcată lângă verandă, cu degetele strânse în jurul unei scunduri de lemn. Nu te mișca, șopti ea, cu ochii fixați pe pădure. Ruth îngheță, urmându-i privirea. La început, nu era nimic. Apoi, o licărire. Mișcare în ungre. Un bărbat, înalt și nemișcat ca scoarța de copac, stătea chiar în interiorul copacului, parțial ascuns de un pin. Avea părul lung, legat în spate cu piele. Fața era pictată cu linii subțiri de culoare cenușie. Ruth simți un nod în stomac. Fata nu se mișcă niciun centimetru, dar calul pictat se interpuse între ea și bărbat, de parcă ar fi știut. Ruth făcu un pas înainte. E doar un copil, strigă ea, neștiind de cine o apăra. Bărbatul nu răspunse. În schimb, ridică mâna, nu în semn de amenințare, ci de recunoaștere. Apoi se întoarse și dispăru în adâncul pădurii. Fata expiră ca și cum ar fi ținut respirația ore întreg. Nu de el mi-e frică, spuse ea. Ruth nu știa ce să creadă. Atunci de cine? Întrebă ea. Dar fata intră în casă și se ghemuie într-o pătură pe podea. În acea noapte, Ruth nu dormi. Lăsă lanterna aprinsă. La un moment dat, după miezul nopții, ieși afară să verifice din nou pădurea. Nimic. Dar dimineața, un singur obiect se afla pe verandă. Un talisman din os înfășurat într-o sfoară roșie. Nu era acolo când închise ușa. Ruth îl luă cu grijă, cu mâinile tremurând. Fata nici măcar nu se uită la el. Nu e pentru mine, murmură ea. E un avertisment. De la cine? Întrebă Ruth, cu inima bătând cu putere. De la cel care încă o caută, răspunse ea. Ruth își dădu seama atunci de ceva. Copila asta nu rătăcise pur și simplu. Nu fugise de acasă. Evadase. Și cineva sau ceva încă încerca să o revendice. Când Ruth intră înapoi în casă, zăr spatele fetei în timp ce aceasta își aranja rochia. O cicatrice lungă, proeminentă și brutală, îi traversa umărul până la coloană. Nu era rezultatul unui accident. Era un semn. Și, brusc, Ruth simți greutatea terifiantă a responsabilității. Nu adăpostea doar un copil. Adăpostea un secret pe care cineva traversase munții pentru a-l îngropa. Ruth vindecase suficiente răni în viața ei pentru a ști ce fel de cruzime lăsa astfel de semne. Dar ceea ce o bântuia mai mult nu era cicatricea. Era felul în care fata o purta în tăcere. Fără să se clatine, fără rușine, doar tăcere, ca și cum ar fi înglobat durerea în osele ei de la o vârstă atât de fragedă încât nu o mai surprinde. În dimineața aceea, Ruth a făcut pâine de porumb, a tăiat-o felii subțiri și a lăsat-o parte pe verandă, împreună cu cafea. Nu era sigură dacă bărbatul din pădure se va întoarce. O parte din ea spera să se întoarcă, o parte se ruga să nu se întoarcă. La prânz, fata a început să sperie calul cu mișcări lungi și ritmice, șoptind cuvinte blânde într-o limbă pe care Ruth nu o cunoștea. Ai un nume?" întrebă Ruth, încercând din nou. Fata se opri. Nu unul pe care l-am păstrat. Ruth dădu încet din cap. Ei bine, eu sunt Ruth. Poți împrumuta acest nume până când vei găsi unul potrivit. Fata se gândi la asta, apoi nu spuse nimic. În seara aceea, Ruth a scos lenjeria din cufăr și a găsit copilul stând în pod, uitându-se la o hartă veche bătută în cuie pe perete. Liniile astea, a spus ea încet, înseamnă granițe. Ruth a dat din cap. Terenuri, județe, revendicări. Fata a întins mâna și a atins un punct cu degetul. Au spus că vin de aici, dar nu mă amintesc. Ruth s-a uitat mai atent. Degetul se opri deasupra unui deal sterp. Fără orașe, doar stânci și nisip. Un loc prin care oamenii treceau, dar în care nu locuiau. Cine a spus asta? Întrebă Ruth. Ochii fetei se întunecară. Cu oamenii al cu monede. M-au schimbat pe gloanțe. Ruth simți că îi se strânge gâtul. Fata se întoarse spre ea, fără să plângă, fără să implore, doar punând singura întrebare care conta. De ce omul din pădure nu m-a luat înapoi?
Ruth se așeză lângă ea, lemnul scârțind. Poate că știe că nu ești menită să te întorci. Fata înclină capul. Atunci unde să mă duc? Ruth nu avea un răspuns, dar în acel moment își dădu seama ce se schimbase. Fata nu era doar sălbatică. Nu era pierdută. Fusese proprietatea cuiva. Iar acum nu mai era niciuna dintre acestea. Ea observa cine o trata ca pe un obiect și cine îndrăznea să o vadă ca pe o persoană. În acea noapte, în timp ce vântul urla afară, Ruth șopti pentru sine: lasă-mă să fiu a doua categorie. Bătăile în ușă erau prea calme pentru a fi înfricoșătoare, prea ferme pentru a fi politicoase. Ruth stătea nemișcată, cu cuțitul de pâine în mână, și o privea pe fată înghețând în mijlocul pasului. Ochii ei se mișcau repede, ca ai unui cerb. Ea cunoștea acel sunet. Când Ruth deschise ușa, un bărbat înalt stătea cu braț pe umeri și mărgile de os împletite în părul său negru. Pielea lui era aspră, dar curată, iar fața lui era de necitit. Nu se uită la Ruth. Ochii lui o ignorară și se opriră asupra fetei. Ea nu fugise, nu se mișcase, doar se uitase fix. Calul, spuse bărbatul încet. E al meu, înghiți Ruth. Ea îl călărea din pădure. Nu era marcat. Bărbatul dădu din cap. Fusese luat acum 2 ierni. Apoi privirea lui se mută, oprindu-se complet asupra fetei. Ea era cu ei. Ruth simți un sudor rece pe gât. Cu cine? Fata vorbi înșirșit. Cei care făceau comerț cu cuțite. Expresia bărbatului nu se schimbă. Ea a fugit când a văzut ce le-au făcut cultelor. A luat doar pe cea pictată. Nu avea pantofi. Tăcerea i-a învăluit ca o frânghe. Bărbatul a făcut un pas înainte, a scos o mică pungă de piele și a așezat-o pe verandă. Pentru hrană și bunătatea voastră. Ruth nu s-a mișcat să o ia. Ea nu aparține nimănui, a spus ea. Ea însă și a spus asta. Bărbatul i-a aruncat o privire. Nu era o privire crudă, nici dălândă, ci măsurată. Niciun copil nu aparține nimănui, a răspuns el. Dar fiecare cal trebuie adus acasă. Fata a ieșit în spatele lui Ruth, cu picioarele goale, pășind în liniște pe scundur. Nu s-a uitat la bărbat, ci la calul legat în spatele lui, cicatrizat și mai bătrân decât cel pe care îl călărea ea. Și el e al tău? A întrebat ea. Bărbatul a dat din cap. Până acum, nu lăsase pe nimeni să-l călărească după raiduri. Fata a trecut pe lângă Ruth, pe lângă bărbat și se opri între cei 2 cai. Se mirosiră reciproc. Se frecară odată cu botul, apoi cel pictat se mută lângă celălalt. Se întoarse spre bărbat. Nu l-am furat, l-am împrumutat. Știu, spuse el, și l-ai adus înapoi mai puternic. Ruth așteptă ca bărbatul să o cheme pe fată înapoi, dar el nu o făcu. Se întoarse, se urcă în șa și plecă fără să mai spună nimic. Fata rămase pe loc, iar Ruth înțelese. El venise să vadă dacă calul era acasă, dar plecase pentru că fara îi găsise casa. În acea noapte, vântul urla de pe creste, ridicând cenușă și vețtengeri. Ruth crezuse că fata va dispărea ca ceața, așa cum fac visătorii. Dar ea rămase. Hrâncai, măciură vatra. Nu a cerut niciodată să fie învățată, doar a privit, a memorat și a făcut. Iar Ruth, a cărei casă se răcise de când soțul ei plecase în ultima călătorie în iarnă, s-a trezit punând 2 boluri în loc de unul. Dar ceva s-a schimbat când fumul s-a rostogolit peste dealuri. Fata a scăpat ceainicul, cu ochii mari și nemișcați, cu vocea uscată. E fumul lor. Ruth a uitat afară. Nu a văzut nimic, dar fata nu a clipit. Ei marchează copacii când vânează. Tăieturi roșii în scoarță. Am văzut una lângă părău. Ruth simți vechea durere crescând. Frică, praf, sânge. Dar fata nu se clinti. Mă duc, spuse ea simplu. Dacă mă văd aici, nu te vor lăsa în pace. Ruth o apucă de braț. Nu vei face așa ceva. Am fugit de fiecare foc până acum, șopti fata. Ce diferență ar fi dacă aș face-o din nou? Ruth în genunchi, apucând-o de ambele grațe. Diferența e că aici ai un nume, un pat, un castron. Rămâi. Duzele fetei tremurau. Tu nu mi-ai dat nimic din toate astea. Nu? Spuse Ruth. Ai câștigat totul în noaptea aceea. Nu au dormit.
Caii deveniseră neliniștiți, copitele lor dansând pe pământ. Fata rămase lângă hambar, cu cuțitul în mână, ochii ațintiți spre copaci. Ruth stătea înăuntru, cu pușca pe genunchi, întregându-se ce fel de lume forța un copil să păzească în loc să fie păzit. Dar focul nu a venit niciodată. Doar un vânt de jar și liniște. În zor, fata s-a urcat în patul lui Ruth și a dormit 10 ore. Când s-a trezit, Ruth a făcut clătite. Au mâncat în liniște până când fata a spus în cele din urmă: fumul era rel. Ruth a dat din cap, la fel și curajul tău. În acea noapte, în timp ce Ruth împătura păturile lângă foc, ea a întrebat încet: îți amintești cum te numeau? Fata a dat din cap. Nu mi-au spus niciodată. Eram doar fata, gura sau oasele. Ruth s-a uitat la ea îndelung. Atunci ai nevoie de un nume. Fata nu a cerut unul, dar Ruth a spus oricum. Mara înseamnă ceva prețios găsit după pierdere. Fata șopti odată-i Mara și nu mai spuse nimic. Dar când Ruth se trezi câteva ore mai târziu, descoperise că fata adăugase un al doilea nume pe ușa hambarului: Mara, îmbânzitoare de cai. Până când înghezul se tolde pe pământ, Ruth se obișnuise cu sunetele de jale care nu erau ale ei. Cizmele care pășeau prin curte, ceainicul umplut fără să se ceară voie, fata care fredona note pe care nimeni nu o învățase. Mara se mișcă de parcă ar fi fost acolo dintotdeauna, de parcă tăcerea ar fi prins rădăcini în osele ei și ar fi decis să înflorească. Dar în dimineața aceea, Ruth îngheță. Un sunet care nu și avea locul acolo rupse liniștea. Copite, grele, deliberate, nu ale cailor vopsiți. Un bărbat călărea dinspre est, înfășurat în piele de cerb și praf, cu fața solemnă sub împletituri negre și groase. Cobor încet de pe cal, cu ochii ațintiți asupra Marei, care stătea desculță lângă cotezul de găini, ținând mâncare în mâinile ei pline de cicatrici. Ruth ei cu pușca, fără să o ridice, dar vizibilă. Bărbatul nu îi spuse nimic. Vorbi cu fata. Mara, spuse el încet. Mâna fetei se mișcă brusc, împrăștind porumb pe pământ. Ruth făcu un pas înainte. Ea nu aparține nimănui, spuse ea. Acum aparține acestui loc. Bărbatul dădu din cap odată, apoi se uită la fată. Tu nu-ți amintești de mine, dar eu am cunoscut-o pe mama ta. Am murit în zăpadă, purtându-te în pântece. Ți-am urmărit urmele ani de zile. Ducăți de foc, mere furate, paci în sezonul nepotrivit, mereu chiar în spatele tău. Mara nu se mișcă. Degetele îi se strânseră în pumn. De ce acum? Întrebă ea. De ce nu înainte? El înghiț în sec. Eram vânat. Eram temut. Mă temeam de ce aș fi adus în viața ta. Dar am continuat să caut. Când am auzit de o fată care a intrat călare pe un calpictar în curtea unei femei albe și a refuzat să spună numele, am știut că ești tu. Ruth s-a interpus între ei. Ce vrei de la ea? Bărbatul a privit în jos. Nimic. Am venit să o întreb dacă pot să-i ofer ceea ce nu am avut niciodată curajul să-i dau. Numele meu, poporul meu, casa mea. Duzele Marei tremurau. Tocmai am primit un nume. Bărbatul zâms blând. Păstrează-le, adaugă-le pe al meu dacă vrei, dar nu te voi lua cu mine. Voi aștepta o lună sau 100. Voi campa lângă râu. Dacă vei călări spre sud, voi fi acolo. Se urcă din nou pe cal. Și Mara, pentru prima dată de când sosise, făcu un pas înainte. Nu se îndepărtă. Ruth nu o opri. Se limită să privească cum calul pictat sfărăia ușor, simțind că ceva nou se apropia. În acea noapte, Ruth nu dormi. Stătea pe verandă, cu șalul strâns în jurul umerilor, iar stelele străluceau ca niște ace ascuțite deasupra ei. Mara nu scosese un cuvânt de când străinul plecase, dar ochii ei îl urmăriseră până când silueta lui dispăruse în spatele crestei. Calul pictat stătea lângă gard, neliniștit, simțind schimbarea din fata. Chiar înainte de răsărit, ușa se deschise scârțiind. Desculță, Mara ei afară. Ținea ceva în mână, o bucată de scoarță cu semne pe care Ruth nu le recunoștea, simboluri desenate cu cărbune. Se așeză lângă Ruth, tăcută. Apoi, cu o voce ca vântul care atinge sticla, întrebă: de ce m-ai păstrat? Ruth Cleese. Mara nu spusese niciodată o propoziție întreagă.
Nu o privise niciodată așa în Oz. Pentru că erai singură, spuse Ruth încet. Și știu cum e să fii abandonată. Nu voiam să uiți cum e să fii văzută. Mara dădu din cap, privind în față. El spune, am ochii mamei mele. Vocea ei se rupse ca ceva nefolosit și fragil. Dar nu mă amintesc chipul ei. Ruth nu se aplecă să o mângâie. Învățase că fata nu răspundea la blândețe când aceasta venea prea repede. În schimb, spuse, uneori, chipurile se estompează, dar bunătatea nu. Dacă te-ai iubit, ea este încă acolo. Este în tine. Mara întoarse scoarța în mâini. Dacă plec în sud, spuse ea, voi mai fi a ta? Inima lui Ruth se strânse. N-ai fost niciodată a mea, Mara, dar vei fi întotdeauna cineva pe care l-am iubit. Asta păru să liniștească ceva în pieptul fetei. Ea îi sprijinise ușor capul de umărul lui Ruth. Fără cuvinte, doar contact fizic. După o lungă perioadă de timp, Ruth șopti. Ce înseamnă semnele acelea? Mara ridică scoarța. Este povestea calului pictat, cum a găsit în foc. Ruth zâmbă. Va trebui să mă înveț să o citesc într-o zi. Mara ridică privirea. O voi face dacă mă întorc. Se ridică, se îndreptă spre cal și așeză scoarța pe spatele lui. Soarele începea să coloreze cerul în cilimgar. A spus că va aștepta lângă Ruth, spuse ea. Ruth dădu din cap. Atunci, dacă ești gata, pleacă. Mara nu răspunse. Se urcă în șa ca și cum s-ar fi născut acolo și călărește încet spre orizont. Vântul îi joacă cu părul, spatele este drept, iar inima este undeva între cabană și canion. Ruth nu plânse, dar scundurile verandei scârțiră sub greutatea despărțirii. Râul se curba ușor acolo unde canionul se deschidea spre câmpia sudică și acolo stătea el lângă ciotul de mestecan, cu brațele încrucișate, părul împletit în șuvițe roșii, ochii fixați pe poteca din spatele lui. Nu se mișcase de ore întres. Când Mara apăru pe calul pictat, nu spuse nimic. Cobor din șa, dar nu se apropie. Multă vreme, vântul spuse mai multe decât ei. Apoi el vorbi. Nu în comanche, nu în engleză, ci în ritmul liniștit al recunoașterii. Ai ales să călărești, a spus el. Ea a dat din cap. Ai așteptat. Am spus că o voi face. Numele lui era Sanoa și nu o mai văzuse de când ea avea 3 ierni. În acea zi, atacul a venit din ambele părți. Flăcările, țipetele, oamenii vopsiți care nu erau din poporul lui. Mama ei a murit cu o lamă în piept. Tatăl ei nu s-a mai întors niciodată de la vânătoare. El a căutat-o pe Mara până când oisele calului său au cedat. Dar acum ea stătea în fața lui, marcată de tăcere, dar neînfrântă. Credeam că nu sunt nimic, a spus ea. Nu sunt comanșă, nu sunt albă, nu sunt fată, nu sunt animal. Sanoa s-a apropiat. Ești toate acestea. De aceea calul a rămas. De aceea șoimul nu a zburat niciodată de pe umărul tău. De aceea am stat aici 3 zile după ce am trecut de semn. I-a prit dincolo de el, spre râu. Eu aparțin ție? Întrebă ea. El nu răspunse. În schimb, în genunchi și desfăcu o bucată mică de pânză din sacoșă. Înăuntru era un colier cu o singură mărgea, un șnur din piele neprelucrată și unul sculptat cu prima urmă a unui copil. Ai făcut asta în noaptea în care mama ta ți-a dat numele. El îl întinse. Nimeni altcineva nu putea ști asta. Mâna Marei tremura când l-a luat. Greutatea era mică, dar umerii ei păreau să se îndrept. Zuia nu a îmbrățișat-o. A mers doar lângă ea, înapoi spre calul pictat, vorbind încet despre copacii din canion, cercul tribal, fețele care își aminteau. Când s-a urcat din nou, s-a întors odată, privind spre dealurile dincolo de care se afla cabana lui Ruth. Nu spuse nimic, dar o singură lacrimă întunecă praful de pe obrazul ei. Vom călori împreună acum? Întrebă ea. Zuia dădu din cap. Dacă vrei. I-a prit cerul, apoi mâna ei, care încă strângea colierul. Cred că sunt pregătită pentru ceva. Calul pictat porni înainte, iar râul nu se undui, ca și cum și el s-ar fi oprit pentru a onora ceea ce fusese găsit.
Focul consiliului se stinsese deja când calul pictat se întoarse. Copiii se uitau din spatele mamelor lor. Războinicii se opriră în mijlocul vorbirii, iar bătrânii se aplecară în față, ca și cum cavalerul însuși era pe cale să vorbească. Mara coboră de pe cal fără ajutor. Hainele ei erau încă uzate, cizmele peticite, împletitura desfăcută, dar pașii ei erau siguri, bărbia ridicată. Trecu pe lângă scări, pe lângă murmurul nesigur și în genunchi în fața focului, unde stăteau femeile în vârstă, cu obraie pătate de fum și ochii ca pietrele lustruite. Sanoa nu o urmă. Așteptă la margine, lăsând-o să meargă singură. Asta era alegerea ei. Așa stăteau lucrurile. Cea mai în vârstă dintre femei, numită Cheta, opri pe Mara în ochi și îi spuse: "Ai venit să spui adevărul." Vocea Marei nu tremura. "M-am născut din sânge și tăcere, crescută de pini și furtuni. Nu aparțin nimănui, dar îi voi purta pe cei care m-au iubit și îmi voi face un nume al meu." Cheta dădu din cap odată și întinse mâna în cenușă, ridicând o piatră răcită, o negrită, dar întreagă. Atunci rostește numele pe care ți-l dă focul. Mara pri spre cer, apoi spre fețele care așteptau. Walnai! Un murmur se răspândi prin cerc. Un nume care înseamnă ea se întoarce. Cheta zâms. Așa să fie. Wanahe, fiica celor două vânturi, călăreța celui pictat, păzitoarea șoimului. Îi puseră în mâini un cerc de salvie și oase, iar femeile începură să cânte, nu tare, nu sălbatic, ci într-un zumzet josă care zguduia osele pământului. Din umbră, Ruth privea tăcere, mâna ei încă strângând lingura de lemn sculptată pe care Mara o furase odată și pe care mai târziu îi gravase inițialele. Și lângă ea stătea armăsarul, privind ca și cum și el ar fi știut de la început. Sanu i-a făcut un pas înainte doar când Mara s-a întors și i-a întins mâna. "Te-ai întors," a spus el. "Nu?" a șoptit ea. "Am venit înainte." Și pe măsură ce tobele începeau să răsune noapte, iar tribul se ridica să danseze în cercuri din ce în ce mai laru, Mara stătea în centru, neclamată, nesalvată, ci aleasă. Nu de ei, ci de ea însăși. Vă rugăm să dați like, să distribuiți și să vă abonați pentru a susține mai multe povești sincere pe EOS of the West. Dacă ați fi văzut o călare printre copaci, cu ochii sălbatici, dar căutători, i-ați fi întrebat numele sau i-ați fi dat unul. Spuneți-ne în comentarii.